Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod din Minecraft Skyblock. Jucăm ca de obicei pe Spycraft, bineînțeles. În caz că mă întrebați, nu știu de ce n-am skin, dar nu e o problemă, corect. Adică, na. Dacă stau să mă gândesc, de fapt să-mi reamintesc cât m-am chinuit eu când mi-am pus prima dată un skin. Bă, tot stau pe depănat amintiri, dar na, așa e, nu știu, când joc survival-ul ăsta am așa o oarecare nostalgie în care mi-amintesc de diverse lucruri și na, pur și simplu e așa spontan, după asta încep să poftesc așa de mă ia așa gura pe dinainte și eu nici măcar nu mai sunt conștient de ce zic, știți? Adică na. Bun. Deci, după cum spuneam, skin. Bă, vedeam player pe server și le spuneam, eram și un alt player, să întrebam, bă, tu cât te dai pe Minecraft? Și îi spuneau, a, dar nu, că nu e cumpărat. Și am întrebat, bă, da, tu mă minți, nu? Adică văd că ai skin. Păi și-a spus, bă, tu n-ai nevoie de Minecraft cumpărat ca să ai un skin, știți? Și după asta mi-a explicat el de username-uri și, oh my god, bă, ce bucuros eram că mi-am pus și un skin. Dar bine, probabil că toți am fost bucuroși când am stat mult cu Steve, adică gen, tot jucam cu nume Alex, The Killer, The Crazy Killer, The... The best player de Cutărescu. Și după asta am luat așa pur și simplu username de pe internet și am văzut că are skin. Mamă, mai mare bucurie. Bă, deci noi am făcut o mare, mare greșeală pentru că am vândut diamantele alea, pentru că se pare că îți pică chiar foarte rar diamante. Și pe insulă la fel, adică nu am fost prea atent atunci când le-am selectat. Când l-am selectat, mă rog, când le-am minat așa, pur și simplu m-am dus direct la ele și na. Oricum nu e o problemă. De diamante chiar nu avem mare nevoie. Adică am o lopată, am un pickaxe. Enchanting table nu e nevoie să ne faci în moment, adică serios, e o pierdere de vreme. Ceea ce ne trebuie nouă, de fapt, este ceva mai mult lemn și cum momentan pe aici nu se face lemnul, e o mică problemuță. Deci haideți să punem noi goldul aici, iar ne avem așa, asta n-am nevoie, lapis, bla bla bla, asta o să-l punem mie la topit. Am și ceva gunoaie, dar nu mă interesează momentan să scap de astea. Ideea este că eu aș vrea să mai îmbăresc și platforma, dacă tot n-a crescut copacii ăștia. Totuși, haideți să mergem noi așa la Warp Shop, pentru că avem de făcut câteva cumpărături, ceva mici cumpărături. Bă, chiar sunt player astăzi pe server, e bine. Stai așa, ăla e ping-ul cumva, ăla are 1200, da, Rom Telecom probabil. Așa, deci hai să vedem, avem aici dirt-ul. Hai să cumpărăm că avem destui bani. Ne mărim platforma ca lumea. Slash bar, mai avem 6000 ceva de dolari. Bă, mă, ce se duc banii ăștia. Și ne mai cumpărăm niște sapling-uri. Ok, să vedem, slash bar. Rămânem fără bani. Dar nu e niciun bai. Dacă, în caz că rămânem drept fără bani, mai găsim noi ce să vedem la spawn. Pichetul de rână a trebuit să-l termin. Adică, na, am pe ăsta de diamond. Și mai întâi să mă duc grijă cu ăsta. Na, poate ar mai pica și ceva. Un diamond, nu știu, nu m-ar supăra chiar deloc. Dar n-avem noroc la diamante aparent. Și v-am zis, prima dată mi-am făcut ieșul, chiar am avut noroc la diamante. Tocmai de asta l-am și vândut așa de afară, să mai pe, să știți. Da. Și da, bă, cam asta e povestea cu skin-ul. Dar cât de des îmi schimbam eu skin-ul. Deci tot căutam username-ul din astea diamond în sfârșit. Căutam tot felul de username-ul. Căutam skin cu Batman, căutam skin full verde, căutam skin Beatemo, căutam skin de fată, nu. N-am căutat deloc, știu că sunt mulți pe care le schimb de fete. Dar da, cam asta ar fi treaba. Noi mi-a făcut de ceva gold, fulge ăsta aici liniștit. Pune și bucata asta teren la făcut. Sapling-uri tocmai mi-am cumpărat, așa că putem să ne punem pe aici în voie. Deci o să umplu toată insula de sapling-uri, dar nu e niciun bai. Pentru că noi acum trebuie să începem să ne mărim și insula asta. Adică platforma, nu insula, mă rog, să spunem că e insula. Dar na, platformă să nu mai ok. Bun, deci momentan nu vreau nimic altceva decât să măresc asta. Între timp poate mai cresc și copacii ăștia, pentru că n-ar fi deloc rău. Pentru asta n-am votat și a trebuit să o fac. Na, o să o fac imediat. Dacă nu cumva uit și mă iau cu altceva, pentru că e mult de făcut. Nu, cred că o să votez off camera, nu e nevoie să o fac chiar acum. Acolo la insulă se vede că am nașpa, că n-am știut să împartă aia, dacă avem fly era bine. Dar totuși, e o problemă chestia asta, nu mă derează cu nimic. Doar că, na, așa se vede puțin rău, știți? Și mă nervează că mă și plouă. Iar acum nu mai am o umbră de la copaci la care să stau. Ok, bun, bă, noi nu prea mai avem hunger, știți? Adică rămânem chiar
În chest mai avem ceva de mâncare sau am rămas chiar fără? Am putea să ne facem o supă de ciuperci. Am putea să ne facem o casă din aia de ciupercă și da, aș putea să le măresc astea, dar presupun că nu o să meargă să pun ciuperca direct pentru că e o mică șmecherie care trebuie să o faci. Mie cel puțin îmi merge când fac umbra acolo sus, știți, deasupra ciupercii și după asta crește de tamă ciuperca, știți? Adică, na, am observat că și acum sunt unii care nu știu să facă chestia asta și spun că joacă Minecraft de foarte mult timp, dar încă nu știu de chestia asta. Nu e mare lucru. Chiar nu e mare lucru. Dar pe mine chiar mă interesează să mai crească și copacii ăștia. Nu m-am uitat după bone meal dacă e sau nu e scump. Nu știu dacă nu cumva ești mai ieftin să cumperi lemn, dar nu cred. Barna, o să mergem mie la shop și o să ne mai vindem câteva chestii pentru că, na, totuși banii se duc și ei destul de repede. Adică e un survival chiar foarte easy. E ușor, na. Ce pățim, mă? Stai acolo. Momentan avem treabă cu tine, adică... Na, pe mine mă interesează să-mi fac și eu așa o căsuță. V-am zis, nu e neapărat să vă faceți căsuță pe Skyblock, bine știți voi chestia asta, dar... Na, așa ca și chestia, așa ca și decor, după asta ne vedem noi cum ne extindem și na, ne tot mărim insula. Platforma, cum zic eu. Ia uite, pentru donații 5% PayPal off. Toată lumea caută PayPal, iar când e vorba de să primesc eu promovări sau ceva, PayPal din an în Paște sau, nu știu, deci peste tot se caută PayPal și donații și de făcut spawn, am observat că sunt foarte mulți interesați de plată prin PayPal everywhere, de exemplu și spawn pentru Minecraft și, na, de asta știți voi, na, sunt foarte căutate. Eu ar trebui să mi iau și ceva de mâncare, bă, stai așa că am, tocmai mi-a cumpărat niște morcovi, am și uitat chestia asta. Platforma e, na, oarecum mare, dar nu știu, tot ar mai trebui mărită, zic eu. Bineînțeles că avem și cobblestone și o să mărim și așa, dar o să ne facem pădurețe și ceva camere separate. Iron-ul o să-l punem aici, avem 19 bucăți. Luăm lapizul, pentru că, na, asta o să-l punem la vânzare. Mai avem și ceva gold pe aici. Cred că o să-l vând și pe ala, nu știu dacă mi-ar prinde chiar, nu știu dacă mi-ar fi chiar așa de folositor. Să nu, în niciun caz nu mă gândesc să-l vând. Mai am nevoie de 5 bucăți și îmi fac portal. Coal, aș putea să mai vând, să văd cum se vinde la Warp Shop. Că nici nu știu. Așa, prima dată o să vinim la pizul ăsta aici. Așa, să spunem că am mai făcut șurul de ceva bănuți. Bun, coal-ul se vinde pe $100, hai mă rog să fie acolo încă 100. Uite, obsidianul nu se vinde, deci n-are rost oricum. Mâncare nu o să ne cumpărăm pentru că nu avem noi acolo în fermă, totuși am level 21 de XP și nu l-aș pierde. Aș putea să-mi bag un enchant ceva și chiar asta o să ne facem probabil, dar vreau niște XP prima dată. Mamă, ce scump e XP-ul, bă. Slash ball. Vreau level 30 totuși. 2000, oh my god, nu mai avem bani. Hai să vedem că ajungem level 30 cu asta dacă nu mai cumpărăm roșia și pe sticle. Așa, 25, hai să fie 30, dacă e 30 eu sunt mai mult decât mulțumit. Am impresia că o să-mi trebuiască și niște lapis, tata, așa trebuie să mă duc acasă, pentru că ăștia mai vin și mai fură XP. Doar că s-ar putea că mai trebuie, da, mai trebuie. Ok, păi bun, deci cred că o să-mi bag eu un enchant pe pickaxe-ul ăsta, pentru că probabil asta o să mă intereseze mai mult și după asta când e să strângem level 30 din nou, na. Voi. Continuăm cu enchanturile. Așa, deci mai punem unul aici, asta îl punem mai încoace ca să nu crească fix, na, unul prea altul, știți voi. Să-l pot și eu să-l iau în voie aici. Bă, deci n-am văzut cât e bone meal-ul. Asta e faza, ups. Haideți să vedem acum. Bone meal, bone meal. Sau oase, ce-o fi pe aici? Nu cred că este. Sau poate n-am văzut eu bine, dar nu. Nu mi se pare că ar fi așa ceva pe aici. Bun, name tag cât e? 100, da, aș putea să-i pun fulger pe căluț, dar în momentan chiar nu ne interesează chestia asta. Deci pe mine mă interesa bone meal sau oase ceva, dar no. O să-mi fac o insulă în care, o platformă, mă rog, în care o să o las așa întunecată și o să spaneze mob acolo, deci, da. Bun, deci spuneam că vreau level 30 musai. Morcov nu m-am mai dus să cumpăr, sunt scump și aia și totuși, na, avem noi bani, dar totuși. Așa, hai să-mi ajungă, nu cred că mi-ajunge cu ăsta.
29. Oh my god. Bă, și câți bani mai avem? Prea puțin. Na, stai. Și gata, avem level 30. Mergem la Warp Enchant să vedem dacă avem noroc să ne pice și nou un fortune ceva. Serios? Am făcut level 30 degeaba. Nu pot folosi Enchanting Table-ul. Bun, în acest caz am avea nevoie de obsidianul ăla. Deci mergem acasă. Și ce mai trebuie mie? Mai trebuie o carte și un diamond ca să-mi fac Enchanting Table-ul. Problema e că n-am nici bookshelf-uri ca să-mi fac și ceva de level 30, deci e cam degeaba. Uleu, presupun că va trebui să mai stăm, să mai facem rost de ceva minereuri ca să mai vindem și noi să mai recuperăm din bani. Asta e clar. Deci, aparent nu este bone meal la spawn și noi nu mai avem mâncare. Asta nu mai crește odată, poate că acum mai și plouă. Așa că o să grăbim noi procesul. Ne-am scos doar cu un morcov din toată treaba asta. Dar, totuși, e ok. Vreau să pun și niște de ăsta. Bă, dar chiar, de ce n-am pus eu până acum o găleată cu apă ceva? Chiar aici, în mijloc. Bun. Și pe aici, deci acolo am pus melon, parcă. Aș putea să lăs așa să curgă pe aici. Uite aici, o să ne punem noi wet-ul. De ce nu? O să arate cam ciudat, dar na, nu contează. Isă și ia să luăm semințele de aici, că eu am uitat să iau de prima dată. Opa, ușurele, să nu picăm. A trebuit să crească rapid din moment ce... what the... Nu pricep chestia asta. De ce încolțul nu merge să pun? Apar n-am, dar na, chiar nu contează. Dacă nu ne lasă, nu ne lasă. Atât doar să crească acolo, aș putea să fac gen... Uite așa, să mă duc jos chiar așa. Da, nu e ideea rea. Adică gen... mai facem așa o gaură aici. Punem un dirt în partea asta. Și gata. Putem ajunge jos foarte easy. Doar că nu cred că o să mă lăs să mai pun semințe și pe aici. Ups. A, uite aici ne lasă. Dar acolo chiar nu înțeleg de ce. E ciudat. Păi bun, haideți să punem așa până în partea asta. Cât fans am mai avut și eu. Credeam că am și eu ceva mai mult, dar mă rog. Ne-a crescut și nou un copac. Băi, ok că mai făcut rost de lemn. Ne putem măcar începe căsuța. Așa, toporul e de aer. Bă, oare nu o ducem rău? Dar cu celelalte nu pot să spun că o ducem bine. Și aș vrea să încep casa dintr-o parte. Să vedem ce lemn mai avem noi. Așa, ok. Lapis aici, XP aici. Se plângă ăsta, l-aș pune undeva pe aici. Aș putea să fac așa de 4 și să fac unul mare, știți, dar... Ne. Uite, încă unul. De fapt, dacă ne mai pică ceva sapling-uri... Nu, hai să o facem oricum. Dați-vă și voi, deja mi-au picat două sapling-uri. Deci, de ce să nu facem chestia asta? O să facem un dita mai pomul. Stați doar așa, puțin. Mă mănâncă nasul, că se numește bine. De bine că nu fac facecam des. Știu că mi-a cerut unii, hai bă, winner, bă, facecam și la Minecraft. Bă, o să fac, dar nu vine mereu să fac chestia asta. Plus că la facecam arat, nu știu, arat ciudat, adică... Ne, mă rog. Înțelegeți-vă ce rost să spun. Nu. Parcă nu-s eu ăla din... Și lumina așa stupidă, adică dau lumina uneori pe maxim la facecam și tot de asta se vede nașpa. Pentru că e dark când sunt călam, adică e întuneric și pana mea trebuie să... Deci pur și simplu în partea asta nu bate soarele ca lumea și trebuie să aprind becul seara când fac facecam. Na, pe canalul vechi știți că am făcut chestia asta. Pe floarea asta chiar n-are rost, n-am ce face cu ea, o să o arunc. Că nu stai acum să bag un design de la de 14 stele. Goldul ăsta aș putea să-l pun... Oare să-l vând? Nu cred că ia ceva bani pe el. Dar nu cred că am ce mai bun de făcut cu el. Deci nu cred. Warp shop. Să vedem. Am uitat și cu cât se vinde asta. Bă, se vinde ok. O bucată e 100 de dolari. Deci, na, mai recuperăm ceva bănuți. Așa, să vedem o modalitate simplă prin care am putea face bani. În niciun caz prin glowstone. Glass-ul nu. Clay-ul nu se vinde. Sapling-ul e foarte, foarte ieftin. Dirt-ul se vinde bine, dar de asta am nevoie. Smaragd, golden apple. Nu se merită să vezi golden apple.
Ăsta nici măcar nu se merită să îl cumpe, adică ești pe Skyblock. Redstone, nu. Adică, mă rog, la cât de redstone fac eu, s-ar merita, dar totuși. O găleată cu apă, 50 de dolari. Și astea nu se mai vând. Uite, scot ceva, ceva și pe melon. Adică mai mult pe pumpkin, dar mă rog. Morcov, dacă e să fac așa o fermă mare, sau chiar sugarcane-ul, pot scoate foarte, foarte mulți bani pe sugarcane. Deci tot dau hub. Deci, în concluzie, cam asta ar fi cea mai șmecheră modalitate prin care aș putea face rost de bani repede. Așa că jos o să fie ferma noastră. Momentan o să fie o fermă bai de capul ei, dar nu e bai. Deci haideți să facem așa o gură pe ceva până ajunge apă. Cât ajunge apă, atât o facem. Totuși aș putea să fac mai întâi o sursă de apă infinită și după asta mai vedem noi. Deci casa mai așteaptă puțin până mai crește și acolo se mai face ceva... Ne mai face ceva lemn. Ăsta a crescut, dar, mă rog, o să așteptăm până crește completă, da? Bun, deci, unde am pus eu? Unde mă grătă cu apă? Trebuie să mai fiu grătă cu apă, da. Mă rog, nu văd. S-ar putea cam... S-ar putea că e asta de aici. Toată așa mai întâi, să ne facem și noi sus să dai pe infinită, după asta mai vedem noi. Bă, dar unde e găleata aia? Deci aia e acolo? Sau că nu înțeleg. Deci, asta o punem aici. Ah, lol, credeam că e clay albastru ăla, deci jur. Bă, deci jur. What the fuck, ok, ciudat. Aici putem să punem înapoi apă. Așa, aici mai dă dublu click mouse ăsta, dar da, m-am obișnuit cu el. Și aici o să facem noi să punem sugarcane-ul. Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bucăți. Vă dați seama că eu o să fac o platformă separat pentru sugarcane, pentru că ăsta nu prea are loc unde să crească, e foarte iurea. Dar, na, asta puțin mai târziu. Dacă o să crească un bloc înălțime, e destul, na, nu mă trebuie să fac acum milioane. Așa, și aici dirt. Și aici dirt, am uitat să modific chestiile astea. Și cred că, na, acum peste tot e dirt. Da, bun, chestia asta nu are că ce căuta aici. Le putem pune bine, mersi, în chestul ăsta. Și să mă gândesc acum, lem. Avem ceva lemn acolo, dar nu știu, mă, nu e destul. Slash bal, n-am văzut cât e lemnul la shop. Să vedem. 16 bucăți în sute, Ne luăm 16 bucăți, hai jumătate de stack. Câți bani mai avem, gata, ne ajunge pe moment. O să ne începem căsuța atâta tot. Dar, na, asta o să fie în episodul următor, pentru că deja a trecut ceva timp, episodul ăsta are ceva. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați de like, păi vă veți ai pe un scrie dacă vreți să vă jucați și voi pe server. Na, o să mai vorbesc cu abonații, bineînțeles. Nu uitați de like și ne revedem data viitoare. Baftă lume!